Salutare băieți și bine m-am zis la noi episodul serios. Astăzi vă voi arăta cum să vă instalați noul update. Deci intrați aici, uitați, dați like și vă abonați la canalul meu. Intrați aici, scrieți Cătă23, sunt așa grăbit, puțin, cam puțină treabă. Ne și abonăm la acesta, m-am abonat, salut, respect frate, Cătă23. Și îi dați aici descărcare, stai să nu mă vorbesc așa repede că prea vă strică treaba. Și îi dați descărcare, eu nu mai dau că am aici. Trebuie să instaleze această aplicație. După ce vi se instalează, trebuie să-i dați mod sau original. Eu i-am dat mod, vi-l instalați și vă băgați pe el. Aici mai întâi vom începe cu chestiile noi. Aici nimic. Chestia asta este nouă. La caractere ăștia nu sunt, că sunt din ultimul update, adică update. Și chestiile noi sunt, uitați, dacă îi dăm aici, chestia asta mi se pare foarte, foarte șmecheră, că ni se duce mașina singură. Bun, acum haideți să începem cu mașinițele. Așa. Începem cu prima mașină. Mă refer. Aici avem un Mercedes GT. Ceva de genul. Aici mai avem un Maybach. Nu știu că e engleză. Nu știu cum o fi și o să vă arătăm și hărțile. Aici avem un Dodge Viper. Și da. Este și el frumos de pe ultimul update. Avem ăsta Audi RS6, cred. Și revenim. Bun, băieți, am revenit. Avem aici un i8. Cred că l-am văzut. Ce mai avem? Dați un pic. Dați așa că mă apucă puțin strănutul, scuzați-mă. Ce mai avem? Pe aici. Mașina asta mai avem. Am turnat-o nici pe aceasta. Este prea frumoasă. Adică nu este prea frumoasă, dar este totuși frumoasă. Mai avem acesta. Honda Civic. Un Ford Victoria de poliție. Așa mi l-am făcut eu. Și cred că cam atâta. Caracterele vi le-am arătat. Așa sunt din ultimul update. Asta este nouă. Haideți să ne selectăm și noi aici o mașiniță ceva, cum place să zic. Să selectez, uitați audio ăsta. Și pe aici este nou, uitați că nu aici. Dacă dați aici la roți, ne le puteți face așa. Stați așa, punem asta aici. Le puteți face așa, puteți să scrieți pe ele. Așa. Dați așa. Bun. Pe aici Ereoane, cam atâta pe aici. Nu se punem nimica pentru că, da. Aici aveți off-road normale și sport. Aici o să pun așa un pic, o să meargă la mine, cred că pot să-i uita. Asta este, bun. Haideți să vă arăt și noile case. Uitați aici, asta și aceasta care costă bani. Decât Home 3 costă bani. Și dacă dăm aici, highway-ul s-a schimbat. Și opa, ce avem aici? Trebuie să pun pe privat. Nu are nimic. Și da, este foarte diris, foarte tare. Și este foarte super giga piga tare update-ul. Mai filmăm câteva minute că bun.
Hai să ne bage și pe noi. Bun. Punem noi emote. Cam asta va fi harta. Uitați, acolo avem și niște mic aeroport. Așa. Și harta mai este, uitați așa. Da, este tare harta. Și haideți puțin să ne întoarcem. O să meargă puțin așa răgui, dar este. Și am, opa, scuzați-mă, dar cam noob așa puțin. Noob, scuzați asta. Făcut mașina asta așa. Aici vom lua la dreapta. Să mergem pe în față. Și scuzați-vă băieți că mașina este stricată, dar da, se mai întâmplă să mai boțiți mașina. Aici trebuie să o luăm la stânga, sus de casa asta. Care treaba cu ea? Cred că este vila cu bani. O să curios cum arată. Nu știu ce căsuță este, dar aoleo, ce nobăs și ce răguit merge. Cum să zice. Dați o mașină pe aici. Merge în lag. Aoleo. Merge în lag, da. Opa. Opa, băieții. Privat zone. Opa, băi. Băieți. Este faină casa. Hai să-i dăm un bai. Dacă putem. Ok. Deci, bă, băieți. Cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați la canalul meu. Mi-am fost Andrei Gaming și pa, ne revedem data viitoare.